Dragilor, azi am pentru voi un desert delicios și anume o ruladă fragedă și pufoasă umplută cu cremă de ciocolată. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru început avem nevoie de 3 linguri de cacao sau 30 de grame, peste care vom adăuga 7 linguri de apă fierbinte sau 70 de ml. Amestecăm foarte bine pentru ca aceasta să se dizolve, după care o vom da deoparte și o lăsăm să se răcească. Cele 10 ouă le vom separa albușurile de gălbenușuri în două boluri diferite. Peste gălbenușuri adăugăm un praf de sare și le vom bate foarte puțin, după care le vom lăsa deoparte. Praful de sare peste gălbenușuri are rolul de a accentua culoarea acestora. Peste albușuri adăugăm 4 linguri foarte pline de zahăr sau 70 de grame, după care vom începe să le mixăm la început la viteză mică, apoi ridicăm treptat viteza și vom bate până când vom obține o bezea foarte fermă. Gălbenușurile trebuie să le punem într-un bol mai mare decât cel al albușurilor, pentru că aici vom termina de pregătit blatul pentru ruladă. Peste ele adăugăm 8 linguri de zahăr sau 130 de grame și le vom mixa timp de aproximativ 5 minute sau până când acestea vor deveni mai albicioase. În acest fel vom introduce și puțin aer în această compoziție. Apoi adăugăm și 10 linguri de lapte sau 100 de ml. Eu nu am putut să vă arăt aici pe imagine pentru că s-a oprit camera în acel timp. Tot acum punem și 10 linguri de ulei sau 100 de ml. Pe acesta îl adăugăm treptat în timp ce mixăm. Toate ingredientele scrise le găsiți în descrierea acestui videoclip. Mai mixăm încă puțin după ce am terminat de adăugat tot uleiul pentru a ne asigura că s-a încorporat foarte bine. Punem și o linguriță de esență de vanilie, puteți să folosiți și altă aromă, cea care vă place. Acum peste această compoziție vom cerne o cană de făină sau 200 de grame, o vom pune toată deodată și vom adăuga și o linguriță foarte plină de praf de cop sau 6 grame. Amestecăm cu o spatulă pentru a încorpora puțin făina, iar apoi mixăm cu mixerul la viteză mică pentru a o termina de încorporat. Așa arată compoziția cu gălbenușuri. Acum peste ea vom începe să adăugăm din albușurile pe care le-am bătut înainte. Punem 2-3 linguri, iar apoi începem să amestecăm cu spatula cu mișcări lungi prin învăluire pentru a încorpora spuma de albușuri. În acest fel vom obține o compoziție foarte pufoasă. Continuăm să facem acest procedeu până când vom termina de încorporat toată spuma de albușuri. Apoi în tava de la cuptor în care am pus hârtie de copt, vom adăuga jumătate din această compoziție pentru că peste cealaltă jumătate vom adăuga cacaoa pe care am pregătit-o înainte. Întindem prima dată această compoziție într-un strat subțire pe toată suprafața tăvii. Între timp cuptorul se preîncălzește la 180 de grade Celsius cu căldură de sus și de jos. După ce am întins bine compoziția albă, dăm puțin tava deoparte și ne ocupăm de cealaltă jumătate de compoziție. Adăugăm cacaoa dizolvată care între timp s-a și răcit. Amestecăm bine până când aceasta va fi încorporată în totalitate și vom obține o compoziție de culoarea ciocolatei. Acum peste compoziția albă din tavă adăugăm pe cea cu ciocolată cu ajutorul unei linguri mai mari. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să apăsați butonul de urmărire pentru a fi la curent cu toate noile publicații. De asemenea, vă aștept să-mi spuneți în comentarii din ce localitate a țării sau din afara ei urmăriți acest videoclip. După ce am terminat de adăugat compoziția cu cacao, cu ajutorul cozii unei linguri, începem să trecem prin această compoziție pentru a combina puțin cele două culori. Facem același lucru și din partea opusă. Apoi punem tava la cuptor pentru a coace blatul timp de aproximativ 20-25 de minute. Puteți să-i faceți proba și cu o scobitoare. Când aceasta este curată, înseamnă că blatul este copt. Între timp ne ocupăm și de cremă. Avem nevoie de 70 de grame de ciocolată. Eu am folosit ciocolată neagră cu 70% cacao, pe care am pus-o la cuptorul cu microunde pentru aproximativ 30 de secunde. Când aceasta s-a înmuiat puțin, peste ea am adăugat și 3 linguri de smântână lichidă pentru frișcă și am mai pus-o la cuptorul cu microunde pentru alte 30 de secunde. Puteți să o topiți și pe baie de aburi dacă doriți. Apoi amestecăm foarte bine până când ciocolata și smântâna s-au amestecat complet. O lăsăm deoparte pentru a se răci un pic în timp ce continuăm cu rețeta. Într-un bol adăugăm 250 de grame de mascarpone care este la temperatura camerei. De asemenea, vom mai folosi și 150 de grame de cremă de brânză tip Philadelphia. Dacă nu aveți acest tip de brânză, puteți să completați cu mascarpone.
Eu am folosit crema de brânză deoarece va da un gust ușor acrișor cremei noastre și nu va fi foarte grețoasă. Amestecăm bine cele două creme, după care vom adăuga 4 linguri rase de zahăr pudră sau 40 de grame. Iar ca și aromă, eu am folosit o linguriță de zahăr cu aromă de rom, dar puteți să folosiți și zahăr vanilinat sau chiar puțină esență de rom. Amestecăm foarte bine până când și zahărul este în totalitate încorporat. Apoi adăugăm 6 linguri sau 60 de ml de frișcă lichidă, foarte rece, de la frigider și vom mixa aproximativ 2-3 minute sau până când crema va căpăta o consistență mai groasă. Oprim mixerul și adăugăm de asemenea și crema de ciocolată și continuăm să mixăm până când vom obține o cremă foarte fermă. Aceasta este consistența cremei la final, o punem la frigider până în momentul în care o vom folosi. Blatul pentru ruladă este gata, a stat la cuptor 20 de minute, i-am făcut și proba cu scobitoarea, aceasta a ieșit curată. Acum îl lăsăm să se răcească timp de 5 minute în tavă, după care îl transferăm pe blatul de lucru, iar apoi vom tăia una din marginile blatului pe lungime, pentru că în așa fel îl vom dezlipi mult mai ușor de pe hârtia de copt. Această margine o puteți consuma împreună cu un pahar de lapte sau o cafea, este extraordinar de delicioasă. Acum punem o altă foaie de copt pe deasupra blatului și cu mare grijă îl întoarcem pe cealaltă parte pentru a putea dezlipi hârtia de copt de la bază. După cum vedeți, aceasta se dezlipește foarte ușor. Vom rula blatul cu grijă pentru a nu-l rupe împreună cu hârtia de copt. În acest fel, el își va lua deja forma cilindrică. Îl vom lăsa așa să se odihnească rulat timp de aproximativ o oră într-un loc rece sau puteți să-l puneți și la frigider. După o oră putem să desfacem blatul și să îl însiropăm la interior cu puțină zeamă de compot sau suc de portocale. Eu am folosit un fresh de portocale, acesta va da un gust foarte plăcut blatului și îl va menține și ușor umed. Apoi umplem rulada la interior cu crema făcută, putem să o punem într-un poș pentru a o distribui în mod uniform, însă dacă nu aveți un poș puteți să puneți rulada tot așa cu o lingură și să o întindeți foarte bine. Extremitățile blatului le vom lăsa puțin goale pentru a putea rula blatul la final. Rulăm cu grijă până la capăt și ne ajutăm de hârtia de copt dacă este nevoie. Apăsăm ușor pe blat pentru ca acesta să își mențină forma cilindrică. La final împachetăm rulada în hârtie de copt și o învelim apoi cu folie alimentară strânsă foarte bine și închisă la ambele capete pentru ca aceasta să își mențină foarte bine forma. O punem la frigider pentru 7-8 ore sau o puteți lăsa și peste noapte. După ce am scos-o de la frigider și am despachetat-o, o tăiem la ambele capete pentru a o îndrepta și am să vă arăt acum cum este și la interior, are un aspect foarte plăcut și o aromă extraordinară. De fiecare dată când tăiem, curățăm cuțitul pentru a nu păta rulada de crema din interior. Pentru a pregăti glazura avem nevoie de 50 de grame de ciocolată și 4 linguri de smântână lichidă sau 40 de ml. Încălzim smântâna până când ajunge la punctul de fierbere, după care o adăugăm așa fierbinte peste ciocolată. O lăsăm aproximativ 2 minute pentru ca ciocolata să se înmoaie puțin, după care amestecăm până când vom obține glazura. O punem într-un poș pe care îl vom tăia foarte puțin la capăt și începem să decorăm rulada, exact așa cum puteți vedea în imagine sau după cum vă place. Puteți să acoperiți această ruladă și în totalitate cu glazură de ciocolată. Iar la final, pentru a-i da un ton mai festiv, am presărat pe deasupra și câțiva fulgi de nucă de cocos. Odată terminată, trebuie pusă la frigider sau într-un loc foarte rece pentru ca glazura de ciocolată să se întărească. Haideți să vă arăt cum este și la interior. Am să tai o felie. După cum vedeți, blatul se taie foarte ușor, este foarte fraged și pufos, iar în interior are un aspect extraordinar de plăcut. De gust nici nu vă mai spun pentru că nu am cuvinte, este absolut delicioasă. Încercați și voi această rețetă pentru că cu siguranță vă va încânta și este ideală pentru orice tip de ocazie. Dragilor, sper că v-a plăcut rețeta, dacă este așa vă aștept să-mi spuneți și în comentarii. Nu uitați să o distribuiți și cu prietenii voștri pentru că întotdeauna cuiva îi poate fi de folos. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor. Numai bine tuturor!